Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem mesaje. La baza pachetului avem așa: îndrăgostiții și puterea, da? O legătură cu zodia Gemeni, mai avem aici zodia Leu. Putem să discutăm și despre un moment în care există o oarecare luptă aici, fie în cadrul unei povești de iubire, fie are legătură cu o pasiune pe care o ai și în care îți pui foarte puternic energia. Mai poate să fie și un moment în care ai de luat o hotărâre. Mai vezi și faptul că ești foarte pasionat de ceva sau pui suflet în tot ceea ce faci în această perioadă și trăiești totul extraordinar de intens. În plan personal avem un 8 de cupe, ceea ce înseamnă că este un moment în care tu lași în urma ta tot ceea ce nu te mai împlinește, e ca și cum ești pregătit să faci curățenie în viața ta emoțională. Pentru alții poate să însemne și un fel de despărțire, e ca și cum ziceți, uite, întorc spatele, renunți la această prietenie, la această poveste de iubire. Pentru alții, în schimb, e ca și cum aici iertați pe cineva, da? Dați dovadă de iertare, întoarceți spatele cuiva, vă eliberați din ceva mai complicat. Iar apoi avem 9 de cupe, următorul mesaj. 9 de cupe, uite, poate să însemne și faptul că ai parte de o împlinire, de o bucurie. E ca și cum reușești să mergi în împlinirea ta, reușești să ajungi într-un punct în care bucuria ta este cu adevărat așa cum îți dorești. Mai văd aici și un moment cu foarte mari emoții pentru tine, dar poate să fie și o rezolvare a unei situații importante pentru sufletul tău. Ok, hai să vedem, să clarificăm puțin aici. În primul rând, 8-ul de cupe. Și avem așa, 3 de bâte, puterea, o legătură cu zodia Leu. Ce mai văd aici în plan personal, poate să fie un moment în care, uite, pui un pas înainte într-o situație anume. Poate să fie și faptul că te ambiționezi și rezolvi anumite situații care ți se păreau nedrepte. Mai poate să fie și o mică provocare legată de un drum. Ceva ce ai lăsat în așteptare se termină. Hai să vedem 9 de cupe. Zece de spade avem. În sfârșit, da, e ca și cum primești o veste de final. Primești o veste cum că ceva se eliberează. Mai vreau o carte. Patru de spade. E ca și cum pui punct la ceva și te liniștești, te eliberezi. Pajul de monede. Și uite, poate toată situația aceasta are legătură cu o persoană nouă, are legătură cu faptul că reușești să înveți ceva nou, să studiezi ceva nou. Mai vreau o carte. Da? Pajul de cupe. Uite, poate e ceva legat de două persoane mai tinere sau poate să fie ceva legat și de o invitație pe care o primești. Poate are legătură și cu o curiozitate, nu știu, ai întrebat ceva în legătură cu o persoană, poate e vorba de o problemă de sănătate a cuiva. În continuare, avem 6 de monede. Uite, bani pe care îi primești, bani pe care îi dai. Putem să discutăm aici și despre un moment în care reușești să rezolvi ceva important din punct de vedere financiar, dar mai poate să reprezinte și faptul că te afli într-o perioadă aici în care reușești să primești bani din două părți sau pentru unii, nu știu, poate reușiți să vă achitați o datorie.
Treiul de cupe, da? Avem o primă bucurie, o primă victorie, o realizare din punct de vedere profesional sau poate o veste bună privind banii, o veste bună privind locul de muncă. Mai văd aici și o atmosferă bună la locul de muncă, parcă e ceva legat și de o zi de naștere, o petrecere. Zece de cupe, 2 de bâte. Este o veste bună pe care ai așteptat-o de foarte mult timp. Mai văd aici și niște planuri de viitor pe care ți le poți face. Planuri de viitor care sunt foarte, foarte importante. 6 de spade. Uite, un drum pe care îl faci către cineva anume sau persoana aceasta poate face drum către tine. Mai poate să fie și că primești un pachet, un colet. Banii ăștia, nu știu, pot avea legătură fie cu ideea de drum, de străinătate, fie toată situația asta poate avea legătură cu o schimbare. Mai vreau un mesaj. Să vedem ce cu treiul de cupe. Uite, 3 de cupe avem așa, judecata și 2 de monede. Deci o veste mare pe care o aștepți. Este o veste pe care ai așteptat-o de mult timp. Este o veste care, știu eu, te poate determina să te împarți între două direcții, două situații, două persoane. Dar e și o veste mare care zic eu că ți aduce liniștea. Marea preoteasă. Deci pot fi niște secrete pe care le afli, niște informații care ți aduc liniștea. Pentru alții văd aici și o conexiune pe care o puteți avea cu o persoană mai misterioasă. Este o persoană care știe foarte multe, dar spune puține sau face puține. Mai vreau un mesaj. Regele de cupe. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Posibil ca această situație să aibă legătură cu un bărbat fie mai sensibil din fire, fie este un bărbat care lucrează în zona medicală sau este un bărbat mai spiritual, mai credincios, calm și niște vești bune, uite, pe care le primești. Nebunul avem aici. O resetare. Poate să fie și o schimbare bruscă legată de un proiect sau legată de ideea de studiu, chiar pentru unii dintre voi. Surpriza, wow! Surpriza, 2 de cupe, 5 de cupe. Un cuplu supărat. Sau o persoană, da, cu care tu ești împreună, sau știu eu, comunici, aveți o relație, persoana asta e supărată, e tristă. Surpriza poate avea legătură și cu o problemă într-o relație de cuplu, fie cuplul tău, fie e vorba de un cuplu din exteriorul tău, care, așa cum am spus, are o problemă. Hai să vedem, 2 de cupe. Regina de spade, asul de monede, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Surpriza poate avea legătură cu o veste care apare de la femeia asta. E vorba de o femeie mai dură, mai rece, mai detașată. Este vorba de o femeie care știe foarte bine ce își dorește, știe foarte bine cum anume să pună problema. Uite, e o persoană foarte sigură pe ea, foarte dură. Mai vreau un 5 de cupe. Să vedem. Asul de cupe, magicianul. Poate să fie aici vorba și despre o persoană care e mult prea sensibilă. Pentru alții poate să fie și faptul că aflați de cineva din jurul vostru că a fost trădat sau trădată. Regina de cupe. Deci
Deci, din nou, zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza cred aici că are legătură cu o femeie din jurul tău. Valetul de spade. O persoană care este foarte curioasă. O persoană care știe foarte bine să-și urmărească interesul. Poate să fie și ca un fel de vârfă, da, pe care o auzi. Auzi o veste, da? Și mai văd aici o persoană care... Uite, avem regina de bâte, 6 de cupe. Cineva, uite, căruia îi place să se distreze, cineva căruia îi place să acționeze într-un anumit mod. Avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Eu cred că are legătură cu faptul că cineva își deschide sufletul în fața ta în legătură cu o problemă. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Sunt curioasă în legătură cu surpriza. Avem porcul și cineva, nu știu, e o persoană aici căruia nu-i merg treburile. Da? Un plan care se înnoadă, ceva ce nu funcționează. Poate avea legătură cu o problemă, poate chiar de sănătate. Și ce mai avem aici este că o întâlnire cu un necunoscut ți-ar putea fi foarte favorabilă. Avem noiembrie și octombrie, deci ceva important ce se poate întâmpla în lunile acestea. Poate pentru unii, uite, mai avem aici zodia Balanță, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Poate are legătură cu o transformare toată situația asta. O dorință sinceră va fi garantată. Da? Văd o persoană aici care este pur și simplu supra-solicitată din toate direcțiile. Și avem împăcare și avem un curcubeu. Cea mai dificilă parte din situația asta se finalizează. Da, e ca și cum iese curcubeu, e ca și cum ceva se rezolvă aici pentru tine. Și avem un bagaj. Cineva important, precum un nou job. Da? Hai să vedem totuși ce spune și acest oracol. Avem vântul de noapte, a face față unor frici, eliberări din subconștient și avem vindecare. Deci poate cineva care îți declară anumite probleme pe care le are la nivel emoțional, anumite frici, bineînțeles. Avem 9 de inimă, împlinire, armonie și protecție. Deci poate cineva care are nevoie de protecția ta, cineva care are nevoie de o veste bună, cineva care are nevoie de încurajare, mai avem aici. Vei mai cere un mesaj, au ieșit mai multe, da, asta este de acum. Avem pace, da, a da la pace, a elibera acele gânduri care agită. Un cadou ascuns, supărare, un sfârșit și un nou început. Deci o persoană aici care, nu știu, e puțin temătoare în legătură cu un sfârșit, dar și cu un nou început. Avem mister, magie. Interesant.
evoluție. Deci cineva evoluează sau o relație evoluează. Hai să vedem ce zice tarotul meu. Ei, avem o veste despre un final și o zi plăcută. Da? O veste despre un final la o zi mare, la o zi sfântă și avem aici o pagubă, o pierdere. Deci poate cineva care are o astfel de problemă. Și avem cunoștințe noi și o surpriză. E ca și cum cunoște aici o persoană nouă. Cu ceartă, cu intrigi între femei, proces și judecată și cununie relație. Deci un conflict aici, care, așa cum am zis, poate avea legătură, nu știu, cu o prietenă sau cu cineva din familie. Și are o legătură toată povestea asta și cu o persoană vicleană. Posibil o persoană vicleană de la drum. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem așa, zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător, deci este ceva rapid ce se petrece. Și avem manifest, spune universului exact ceea ce tu vrei. Da? Poate cineva care își manifestă, știu eu, gândurile, da? Cineva care spune ce își dorește să facă, ce își dorește să ajungă. Și apoi avem adicții, probleme cu obiceiuri nesănătoase. Și avem o persoană narcisistă. Mai avem zodii de aer, zodii de apă, Taur, Fecioară, Capricorn, Rac, Scorpion sau Pești. Eu simt aici că e vorba de 3 persoane diferite. Da? Și avem sarcină, cineva așteaptă. Acum poate să fie vorba și despre un proiect foarte drag. Și avem și angajament, adică ceva care devine foarte serios, doar că avem aici un mincinos. Interesant. Bun, cineva care mai cere timp. Vreau un mesaj. O iubire adevărată apare atunci când te aștepți mai puțin. Apoi avem uniune. Uniunea unor suflete este un eveniment miraculos care se întâmplă atunci când te aștepți mai puțin. Pentru unii surpriza poate avea legătură cu o relație. O împăcare. E ceva aici ce vei afla care te va ajuta să ajungi la o împăcare cu tine, care te va ajuta să te simți împlinit, liniștit. Angajamentul este un factor important care construiește relații de succes. Cineva care te admiră. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.